Eu care am deschis ușa de geam până acolo nimic. Dar de ce tu așa? Așa! De ce așa? Și tu parcă ai zis că ai mult de lucru. N-ai cunoscut casa sau? N-am cunoscut casa și nu mă. Dar de ce? E veșnic, nu e care zi la casă și te-ai pus cu sale prin casă. Păi, dar pare Beatrice. Și în clientă de telefon? Și în clientă de telefon? Crezi că îți fac o farsă? Nu te joci cu mine. Da. Hai să vă? Ce este? Citește? Ce-ți citesc? Despre ea. Am desfăcut? Aici. Când te-am văzut, deodată am știut că se ia viața mea. Vreau să mergem mai departe, dar de unul singur n-ați pot. Vrei să fii soția mea? Acum sau niciodată? Da sau nu? Da! Filesc. Mă sară Chișinău. Ia. Mâna dreaptă? Cred. Da. Și l-ai nimerit? Eu? El. Te-ai gândit la a-ți vedea sau nu? Cât îmi stau. Nici că tot nu spera. Eu văd că ești tătură. Spune vreo două cuvinte. Dar vezi, ești pe spune. N-ai idei? Spun ceva la părinți. Ceva frumos. Sunt cea mai fericită. Cea mai fericită? Da. Și eu sunt cel mai fericit. Ești lângă mine. Mă bucur. Și eu.